Bună ziua! Care sunt pașii pentru înregistrarea în agricultura ecologică? Pentru înregistrarea în agricultura ecologică, prima dată, trebuie să soliciți certificarea. Soliciți certificarea fie înscris pe o adresă de mail, am lăsat aici adresele de mail, două adrese de e-mail, sau la numărul de telefon. Ulterior vă punem la dispoziție modelele noastre tipizate de solicitare, descrierea unității, angajament, tariful și pe urmă contractul de certificare. Deci în primă fază se face solicitarea, vedem dacă este pe competența organismului natural cert solicitarea dumneavoastră, dacă avem acele domenii de certificare. Dumneavoastră o să completați solicitarea. În baza solicitării putem identifica dacă avem competență sau nu pentru domeniile care le solicitați, o scurtă descriere a unității, la fel un document care vi-l punem la dispoziție, angajamentul de operator, tariful de certificare și apoi se semnează contractul de certificare. După faza de solicitare și contractare am semnat contractul de certificare. Dumneavoastră trebuie să vă înregistrați activitatea la Direcția Agricolă. Pentru a vă înregistra activitatea la Direcția Agricolă, trebuie să mergeți cu contractul de certificare, dovada terenului, anexa 1 completată și buletin sau cui, după caz, dacă exploatația este înregistrată pe persoană fizică, ai nevoie doar de buletin. Dacă e pe persoană juridică, atunci ai nevoie de cuia constitutiv și așa mai departe. Aici o scurtă prezentare al documentelor, solicitarea de certificare. Aici prezint doar prima parte al documentului, urmează câte un video separat cum se completează fiecare document în parte. Solicitarea completată de către dumneavoastră se înaintează către Natural Cert o verifică și o înregistrează și o aprobă după caz. Cum spuneam, dacă e de competența organismului se aprobă, dacă nu se respinge. Descrierea unității, o scurtă descriere a unității, începând cu datele, tipul de operator, dacă e persoană juridică sau persoană fizică, datele principale, sediu social, reprezentant legal și așa mai departe, și pe urmă urmează celelalte cu cultură, animale, dacă sunt, o scurtă descriere, să zicem așa, a unității și în situația în care ar putea exista posibilele riscuri de contaminare, la fel cum care sunt, să zicem așa, care sunt metodele de prevenție și de prevenire al riscurilor de contaminare și care sunt măsurile pentru a evita. Angajamentul operatorului, la fel angajamentul față de organismul de certificare, doar cerințe care se regăsesc și în Regulamentul European de Producție Ecologică 84 pe 2018, plus ce mai avem din procedurile organismului natural cert. Contractul de certificare, vă prezint doar o mică părticică din el, cum spuneam, o să prezint separat fiecare document în parte și cum se completează. Celelalte documente generale, care le-am mai prezentat și în alt video, le prezint și aici. Adeverința de la primărie, extras din registrul agricol, model APIA, cum se extrage cum se scoate de la primărie în primăvară pentru APIA, e același model. Sau dacă în fiecare primăvară scoateți o adeverință de la primărie ca să mergeți la APIA, același model, poate fi aceeași adeverință în copie. Certificatul
de înregistrare dacă e persoană juridică. Așa, pe urmă aici avem model de anexa 1, adică fișă de înregistrare la Direcția Agricolă. Așa, la fel pagina 2 din anexa 1 și pagina 3. Aici la pagina 1 avem datele despre operator, fiind persoană fizică, fie persoană juridică, datele cum se trec și pe contract și pe alte documente oficiale. Aici avem suprafața, numele organismului de control, codul organismului de control și la acest document o să fac un video separat cum se completează, dacă avem animale sau nu, și aici avem registrul parcelar. Vă mulțumesc și o să mai revin cu alte documente ajutătoare, cum v-am promis. La revedere!